Bună ziua! Astăzi voi pregăti ouă vopsite natural pentru Sfintele Sărbători de Paști. Aici am coși de ceapă roșie și galbenă, 10 ouă pe care le-am spălat, verdeață, un dres pe care l-am tăiat, sare și oțet. Pentru început, pun ouăle să fiarbă pentru 5-6 minute la foc mic. În câte 500 ml de apă am pus o mână bună de foi de ceapă din fiecare culoare și pun la fier pentru 10 minute. Așa arată lichidul de la ceapa galbenă și de la ceapa roșie. Acum strecurăm și lăsăm numai lichidul. Lichidul strecurat l-am pus din nou la fiert. Voi adăuga puțină sare și câte 2 linguri de oțet de 9 grade. Amestec. Când începe să clocotească, închidem aragazul. Ouăle le-am clătit puțin cu apă rece pentru a le putea manevra. Ele sunt tot fierbinți, dar suportabil. Acum voi uda oul cu apă. Am aici frunze de asmațuchi. Sunt foarte fine și au un aspect plăcut. Fața o voi pune în jos și o voi lipi pe oul umed. Voi pune altă frunză. Acum am legat dresul la un capăt și voi pune vârful oului exact în capătul și leg. Acum voi face un ou cu pătrunjel. Procedez la fel. Voi uda și oul și voi pune cu fața în jos spre vârful oului. Încă o frunză. Și voi proceda așa cu toate ouăle. Am terminat cu partea de migală. Acum vom pune ouăle în vopseaua pe care am făcut-o
atâtea câte în cap pentru a fi cuprinse și le vom pune treptat. Voi pune 3 ouă și 3 în celălalt vas. Lăsăm în lichidul fierbinte 10 minute. După aceea scoatem ouăle și punem următoarele, înfermântăm din nou lichidul puțin și iar lăsăm 10 minute. Scot ouăle. Acum să vedem cum au ieșit. Ia uitați ce splendoare! Le lăsăm la uscat. Acestea sunt cu cojile de ceapă roșie. Le-am uns cu ulei, culoarea nu se ia. Ați observat că am fiert ouăle separat și apoi le-am pus la colorat. În funcție de ce fel de ouă aveți, mai închise sau mai deschise la coajă, se lasă mai mult sau mai puțin de 10 minute în culoare. Eu nu am folosit ouă albe și totuși au ieșit bine. Vă doresc sărbători luminate alături de cei dragi.